Acesta este primul film văzut vreodată într-un cinematograf. În 1895, frații Lumière au oferit publicului cea de-a 7-a artă, cinematografia, care a cunoscut o dezvoltare fulminantă și în scurt timp s-a transformat într-o industrie de proporții colosale. Actori, scenariști, regizori, operatori, costumieri, machiori, sunetiști, mașiniști, luminiști, producători de echipamente, distribuitori, toți sunt părți ale angrenajului de producție și difuzare a filmelor. Cu toate acestea, oricât de complicat ar fi un film, producția lui se structurează pe 3 etape: scenariul, filmarea și editarea sau montajul. Pentru a face un film avem nevoie mai întâi de o idee pe care vrem să o împărtășim într-o formă inedită sau care să aibă impact. După ce avem ideea, începem să construim în jurul ei și să detaliem cum alegem să transmitem ideea, ce și cum filmăm, care sunt personajele sau pe cine intervievăm. Iar din organizarea tuturor acestor informații rezultă un plan detaliat a ceea ce avem de făcut. Acest plan se numește scenariu sau script. Iar dacă vrem să fim și mai meticuloși, vom face și o listă cu cadrele pe care le vom filma pentru fiecare scenă sau capitol în parte. Este important să stabilim foarte clar cui se adresează filmul nostru. Acest lucru ne ajută să alegem modalitățile de exprimare care să fie pe înțelesul și în sfera de interes a celor pe care vrem să-i avem ca public. De exemplu, dacă ne adresăm adolescenților, nu vom folosi aceleași metode ca în cazul unor copii de 4-5 ani. Un alt aspect crucial este bugetul unui film. Dacă dorim să plasăm acțiunea în secolul al XIX-lea, vom avea nevoie de costume costisitoare. Dacă vorbim de câmpuri de luptă, vor fi implicați mulți figuranți și numeroase elemente de recuzită, iar costurile unei astfel de desfășurări de forțe ar fi enorme. Există două mari categorii de filme: artistice sau de ficțiune și documentare. Scenariile filmelor artistice seamănă foarte mult cu piesele de teatru. Pe lângă ceea ce spun personajele, există indicații despre locul în care au loc scenele, decor, despre mișcarea personajelor și despre cum își spun replicile. Lucrurile stau puțin diferit când vine vorba de un documentar. Chiar dacă ești un intervievator experimentat care știe să conducă discuția acolo unde dorește, nu poți anticipa în totalitate ce va spune interlocutorul tău. Poate chiar să-ți furnizeze informații noi, care să te oblige să schimbi scenariul inițial. De aceea, în cazul documentarelor, vom avea un scenariu inițial, înainte de filmare, și un scenariu final, în care vom include și aspectele neprevăzute, intervenite în timpul filmărilor. În filmele de ficțiune, cum le spune și numele, legea o face subiectivismul. Putem să ignorăm total realitatea care ne înconjoară. Putem să creăm fără limite și constrângeri. În cazul documentarelor ne vom folosi de creativitate în egală măsură, dar cuvântul de ordine este credibilitatea. Strictul necesar de care avem nevoie pentru a filma este, evident, o cameră video. Cu toate acestea, în trusa de filmare a unui cameraman vom găsi obligatoriu și un trepied și o lumină. Trepiedul ne ajută să filmăm cadre fixe, ceea ce, ținând camera în mână sau pe umăr, nu vom reuși, iar lumina este foarte utilă pe timp de noapte. Dacă vrem să ducem lucrurile la un nivel superior, vom avea nevoie de mai multe lumini și de microfon. Este adevărat că orice cameră video are microfon încorporat, dar pentru un interviu, de exemplu, este bine să avem unul separat. Cât despre lumină, nu există reguli stricte de iluminare, dar ea este cea care creează atmosfera unui film. În general, este de preferat ca lumina să pară cât mai naturală. Dacă filmăm în aer liber, cea mai bună grilă de lumini este soarele. Trebuie să știm că dacă filmăm pe timp înorat, toate culorile își pierd din intensitate. Pentru interior există 3 tipuri de lumini: principală, de modelare și de contur. Lumina principală este intensă și iluminează puternic personajele sau elementele din decor.
creând și umbre accentuate ale acestora. Lumina de modelare se folosește tocmai pentru atenuarea acestor umbre, iar lumina de contur vine din spate, cel mai adesea de sus, ducând la un efect de adâncime a cadrului. După ce am așezat luminile, putem filma sau putem lua cadre, cum spun cei care lucrează în domeniu. Cadrul sau încadratura reprezintă așezarea sau compoziția elementelor pe care le vedem pe ecran și care este bine să respecte anumite reguli. Dacă știm cum să facem încadraturile, succesul filmării este garantat. Dar să vedem care sunt tipurile de încadraturi. Denumirile lor sunt foarte simple și se referă la cât de depărtat sau apropiat este punctul din care filmăm de elementul central. Planul de ansamblu este încadratura în care filmăm din punctul cel mai îndepărtat de subiect. Această încadratură ne ajută să plasăm personajul nostru într-un context, decor sau peisaj. Este de obicei cadrul de început al unei narațiuni care ne dă informații temporale și spațiale. Planul general restrânge perspectiva și cuprinde spațiul de desfășurare al unei acțiuni în care personajul este integrat. În planul întreg, personajul este încadrat în întregime, de la cap până la picioare, iar uneori până sub genunchi. Planul mediu este cadrul care taie linia taliei, iar subiectul ocupă o mare parte a ecranului. În acest fel putem vedea gesturile personajului, fără ca acesta să iasă din încadratură. În acest cadru putem plasa chiar două personaje, obținând un cadru de 2. Dacă lăsăm ceva mai mult spațiu deasupra capului și poziționăm linia de tăietură a cadrului puțin sub talia personajelor, putem realiza un cadru de 3. Planul mediu strâns se apropie și mai mult de subiect. Linia de sus a cadrului este deasupra capului, iar linia de jos taie corpul la nivelul pieptului. Prim planul aduce aproape de spectator fața personajului, pentru a-i pune în evidență mimica și sentimentele. În acest cadru, subiectul este scos din context, iar atenția este concentrată doar pe ce transmite acesta. Singura încadratură în care se taie din capul personajului este groplanul. De obicei se taie din frunte, dar dacă subiectul nostru nu vorbește, se poate tăia și din bărbie. Acest cadru ne apropie foarte mult de personaj și ne permite să îl analizăm cu atenție. Iar dacă dorim să ne apropiem și mai mult, vom obține un plan detaliu. Acesta ne dezvăluie un fragment mic, dar semnificativ, din subiectul sau obiectul filmat. Expresivitatea imaginii se câștigă prin încadratura pe care o alegem, dar și prin felul în care poziționăm camera față de subiect, adică din ce unghi filmăm. Camera și subiectul filmat pot fi la același nivel, iar spectatorul are sentimentul că privește de la nivelul ochilor săi. Aceasta este o poziționare neutră, imparțială. Dacă poziționăm camera deasupra subiectului, acesta va fi minimalizat și vom avea sentimentul că personajul nostru este dominat, tensionat, neputincios. Acesta este unghiul plonjat. Filmarea de jos în sus, adică unghiul contraplonjat, creează efectul opus. Personajul devine impozant, important, liber, independent. Nu doar unghiurile de filmare sunt încărcate de expresivitate vizuală, ci și mișcările camerei. Panoramarea se realizează prin rotirea camerei pe orizontală, fără modificarea punctului de stație, adică a locului în care se află camera, creând spectatorului senzația că urmărește cu privirea subiectul filmat. De obicei, mișcarea panoramării trebuie să fie foarte lentă pentru a putea observa cu atenție lucrurile filmate. Panoramarea începe cu un cadru fix și se termină cu un cadru fix de câteva secunde. În mișcarea de transfocare înainte sau zoom-in, unghiul de cuprindere al camerei se micșorează, iar perspectiva se restrânge în jurul subiectului filmat. Transfocarea înapoi se îndepărtează de subiect, cadrul se lărgește, pătrund în cadru elemente nevăzute inițial, iar atenția spectatorului este distrasă de aceste apariții. Efecte spectaculoase putem obține și dacă filmăm cu macara. Macaraua este un braț mobil la capătul căruia se montează o cameră. Marele avantaj al filmării cu macara este mișcarea pe verticală,
datorită căreia există posibilitatea schimbării punctelor de vedere cinematografice. Într-un film, sunetul este la fel de important ca imaginea. Există 6 tipuri de sunet care sunt folosite în producția de filme. Dublajul este comentariul audio care acompaniază imaginile. Professor Justin Marshall has been studying these ferocious and powerful hunters for over 20 years. Este un instrument foarte utilizat în filmele documentare pentru că este un mod simplu de a furniza date care completează sau explică ceea ce vede telespectatorul. Muzica unui film poate face diferența. În general, coloana sonoră a filmelor artistice mizează foarte mult pe acest element. Muzica poate induce stări sau poate sprijini gesturile pe care le vedem. Ambianța este formată din totalitatea sunetelor pe care le auzim în jurul nostru. Camera de filmat înregistrează imagini acompaniate de acest sunet de ambianță. El ancorează imaginile în realitate și este un instrument neprețuit, mai ales în filmele documentare. Efectele sonore sunt folosite pentru a sublinia anumite acțiuni. Un ciocănit în ușă, cu siguranță, va fi retușat cu ajutorul unui efect sonor. Un alt exemplu clasic este vacarmul citadin, pe care îl întâlnim în foarte multe filme și care ne induce senzația de agitație sau aglomerare. Liniștea poate fi un instrument răsunător. La începutul cinematografiei, în timpul proiecțiilor de filme mute, existau orchestre care cântau muzica live pentru a suplini tăcerea peliculei. Astăzi descoperim puterea liniștii. Lipsa sunetului poate crea suspans sau poate concentra toată atenția asupra a ceea ce se comunică vizual. Tocmai pentru că are un efect puternic, această tehnică nu trebuie folosită excesiv. Montajul este partea de asamblare a cadrelor ce compun filmul. În această etapă vom stabili ordinea secvențelor și vom căuta un echilibru între cadre pentru a asigura ritmul ansamblului filmului. Dacă vorbim de ritm, ne referim la durata cadrelor. De exemplu, știrea de televiziune este o povestire dinamică, cu multe informații, dar care are foarte puțin timp la dispoziție. De aceea, cadrele se vor succeda rapid și vor avea o durată medie de 4-5 secunde. Dacă vorbim despre film, vom observa că există și cadre de 4-5 minute, poate și mai lungi. Tehnica montajului constă în tehnica tăierii cadrului. Tăietura este punctul în care se termină un cadru, după care urmează altul. Cel mai important lucru pe care trebuie să-l știm înainte de a începe editarea este că orice tăietură trebuie să aibă un motiv, să fie justificată. De exemplu, motivul pentru care tăiem un plan întreg este acela că dorim să ne apropiem de subiect, caz în care va urma un plan mediu. Nu este recomandat să tăiem un cadru în mișcare. Dacă filmăm un personaj deschizând o ușă, nu vom tăia în timp ce acesta își îndreaptă mâna spre clanță, ci îl vom lăsa să-și termine gestul. În concluzie, ca să edităm un film, avem nevoie să știm două lucruri. Când este cel mai bun moment în care să tăiem cadrul și cum înșiruim cadrele, în așa fel ca acestea să aibă o continuitate logică și firească. Restul editării îl facem cu ajutorul unor programe software speciale, de exemplu Sony Vegas, Adobe Premiere, Final Cut sau Avid Media Composer. Există și multe alte softuri de editare pe care le primim când cumpărăm o cameră video. Aceste programe ne pun la dispoziție și efecte video de trecere de la un cadru la altul. Efectele, chiar dacă sunt spectaculoase, nu trebuie folosite în exces. Aceasta a fost o prezentare a noțiunilor de bază pe care trebuie să le cunoaștem pentru a putea face un film. Dacă vreți să știți și mai multe, vă propun un exercițiu simplu, dar foarte eficient.
Data viitoare, când vă uitați la un film, priviți-l altfel. Urmăriți cadrele și succesiunea lor, observați unghiurile de filmare, încercați să vă dați seama dacă filmarea este făcută dintr-un punct de stație sau din mișcare, ce fel de mișcare este, care este emoția transmisă de fiecare tip de cadru în parte. Iar ca bibliografie nu vă vom sfătui să citiți literatura de specialitate greoaie și tehnicizată, ci vă vom invita să vedeți câteva din filmele care au avut un cuvânt greu de spus în tehnica cinematografică.